bătături în palmă, sânge. A fost groasnic. Groasnic, că venea să mă urc în tren și să plec acasă. La început am fost legați cu funia, ne țineați cu funia de mal. Și a spus, domnilor, noi facem o mare greșeală. Dăm doi cai pur sânge pe două mărțoage. A venit o perioadă neagră, pot să spun, în viața mea, unde am fost testat pozitiv cu hepatită. Am avut mare noroc că în prima sută de metri a sărit și s-a rupt palonierul. Și cu acele șireturi am întărit acel palonier și ne-am rugat la Dumnezeu să țină, să terminăm cursa. Noi puteam mult mai mult. Noi ne așteptam acolo să câștigăm aur. Ceea ce am putut să fac eu în canotaj, n-a putut să fac absolut nimeni. Dragii noștri, poveștile legendelor olimpienilor merg mai departe. Îl avem astăzi ca invitat pe unul dintre sportivii care a făcut istorie în canotajul românesc, dar și în canotajul mondial. A câștigat două medalii, un aur și un bronz la aceeași ediție a Jocurilor Olimpice, cea de la Barcelona din 1992. L-am rugat să vină cu cele două medalii pe care le-a cucerit atunci. Este vorba despre medalia de aur și cea de bronz, așa cum vă spuneam ceva mai devreme. Invitatul nostru de astăzi este Nicolae Țaga, un om care are multe povești și cu care vom avea de spus, de istorisit multe lucruri despre canotajul românesc. Îi spunem bun găsit domnului Nicolae Țaga. Aceste bună medalii, ziua și evident, bine v-am găsit. Vă aparțin și mă sunt bucur extrem că... de importante, nu numai pentru noastră, cât pentru istoria sportului românesc. Foarte importante, având în vedere cu ce sacrificii au fost obținute, câți ani de muncă sunt în spatele acestor medalii, ani foarte grei, cu condiții improprii, cu bătături în palmă, sânge, cu astea, vânt, ploaie și sunt foarte importante pentru mine și probabil și pentru sportul românesc și pentru federații și pentru... Mă bucur că sunt și eu, am făcut o părticică din această mare familie a sportului românesc. Domnule Țaga, haideți să intrăm direct în dialog. Ați început canotajul destul de târziu, la 16 ani. Canotajul fiind un sport foarte dur, adică cred că a fost o vârstă perfectă, perfectă pentru canotaj. Foarte multă lume s-a întrebat că de ce așa târziu sau toate astea, dacă am mai făcut și alte sporturi înainte. Da, am mai practicat și alte sporturi și pot să le enumăr. Am practicat și rugby, am practicat și handbal. Chiar în momentul când am fost selecționat pentru a veni la canotaj, când a venit domnul, pot să-i dau numele, Husarenko, Ilie, și ne-a selecționat, atunci cu ce ne-a atras foarte mult, fiind tineri, fiind, și toată lumea știe, perioada comunistă și toate astea, toți tinerii doreau să evadeze, să iasă, să astea, și ne-a încântat foarte mult acest lucru de a ieși în afară, de a cunoaște lumea. Când am venit la canotaj, adică nu știam mare lucru. Copil fiind, am văzut la Olimpiada din 1980, am văzut-o pe Sanda Toma când a câștigat la Moscova. Deci astea erau toate cunoștințele mele despre canotaj. Ați părăsit zona Moldovei, zona în care sunteți născut, ați ajuns în București. Cum a fost impactul acela cu capitanul? Prima dată am venit la selecție, la toate astea, totul bine și frumos.
ne-au cazat undeva în zona, chiar suntem foarte aproape aici de Arcul de Triumf și toate astea, unde era tineretul și strandul, erau cămine, am stat vreo două zile, totul frumos, doi în cameră. Când ne-am trezit la, când am venit după ce s-au rezolvat, ne-au fost selecționați, ne-am trezit la piciorul podului Grant, era un cămin muncitoresc la Grivița și acolo. Mergeam două stații cu tramvaiul, la masă, la școală și așa de curs. 15 stăteam într-o cameră, 15 aici, eu eram al 16-lea, vă dați seama ce impact a fost venind de acasă, de unde aveai alte condiții, unde prima săptămână a fost groasnic, când venea să mă urc în tren și să plec acasă. Dar am avut, nu știu, atunci exista o reținere și am mai spus-o lucrul acesta, la bloc unde stăteam eu, în zona în care sunt din Bârlad, aveam niște babe în jurul blocului și am mai spus-o. Și spunea că știți vorba aia moldovenească, te-ai dus bou și te-ai întors vacă. Asta a fost un lucru care m-a ținut. Și după asta este meritul domnului Husarencu, care a reușit să ne convingă să rămânem acolo. Și pot să spun că a fost și tată și mamă pentru noi. El ne lua de mână dimineața, ne ducea la masă, la școală, ne băga în clasă ca să lasă și după asta toate au decurs, au venit de la sine pe parcurs. Cum a fost acel moment în care ați urcat pentru prima dată în barcă? A fost un pic de teamă. Deci a fost un pic de teamă. Vreau să spun, nici nu știam să not foarte bine. Noi, practic, am început să învățăm în Herăstrău. La început am fost legați cu funea, ne țineați cu funea de mal și în jurul, în lacul Herăstrău, acolo am învățat să notăm. De-abia după asta am ieșit pe apă. Până atunci am făcut pregătire pe uscat, pentru că nimeni nu și-a asumat răspunderea să te pună într-o barcă, să te răstorni și să întâmple, Doamne ferește, vreo tragedie. De câte ori ați căzut în barcă? De nenumărate ori. La un moment dat o făceam și de plăcere, nu e vara. Fiind copii, nu, iarna niciodată nu e. S-a întâmplat, dar s-a întâmplat și când eram deja, mi s-a întâmplat și în simplu, când eram, bine, în timpul antrenamentului, nu, să lovești o baliză, să zboare vâsla și să nu mai poți prinde și în momentul când, deci asta este ceva normal. Spuneam în debutul dialogului nostru că ați început canotajul la vârsta de 16 ani, atunci ați luat decizia să veniți către canotaj. 9 ani mai târziu ați devenit campion olimpic, un timp relativ scurt. În 1992, la Jocurile Olimpice de la Barcelona, ați reușit să deveniți campion olimpic. Când am venit să practic acest sport și toate astea, adică mi-am dorit de la început, am zis, dom'le, am venit să fac ceva. Deci nu am venit ca să pierd timpul, așa să treacă timpul, să vin la București și am venit și tocmai de multe ori rămâneam și peste programul de antrenament, făceam în plus. Între noi tinerii, când stăteam în cămin, făceam întreceri de flotări, de tracțiuni, de toate aceste lucruri. De multe ori alergam, dacă aveam o tură de Herăstrău, hai să mai facem încă una. Și uite, așa ușor, ușor am început să urcăm treptele performanței. A fost la juniori, unde știți cum este, după asta am trecut la senior și imediat am început să mă impun și la Dinamo. Deci chiar am urcat foarte repede. Ați amintit ceva mai devreme despre Dinamo București. Sportiv, ați fost sportivul clubului Dinamo, ați rămas sportivul clubului Dinamo, doar că în tinerețe s-a întâmplat un lucru. În tinerețe s-a întâmplat un lucru, pentru că așa să toți tinerii, când suntem tineri, știți cum e, ne tentează. Și la vremea respectivă, probabil că domnul Mereuță, Dumnezeu să-l odihnească, fiind antrenorul lotului de băieți, a venit și ne-a convins și pe mine și pe Robu să venim la Steaua, făcând promisiuni cum erau atunci, că vom fi angajați, că vom astea, toate astea, că nu vom face armata și chestii din astea. Ne-am dus, am semnat cu Steaua, după asta, până la urmă s-au făcut demersuri la ce nivel au ajuns toate astea și ne-am întors la Dinamo. Și țin minte atunci că cei de la Steaua și era șef de secție, cred că Crețu, fost voleibalist, și a spus, domnilor, noi facem o mare greșeală.
dăm doi cai pur sânge pe două mărțoage, atunci fiind vorba de un caiaci și de un boxeor care au nimerit în partea la Dinamo. Și s-a ajuns și am făcut... Ați apucat însă să dați acea semnătură pentru Steaua, în ideea de a face armata la Steaua, nu? De a face armata și să fim angajați militari, adică cum era ulterior. Atunci. Ulterior, da. Colegul meu, Robu, care a fost puțin mai, nu știu, și-a pus cenușă în cap și a spus, da, am greșit și nu știu ce, eu care am zis, nu, domne, voi pleca iarăși dacă voi nu mă oferiți, eu am stat 3 luni în armată, el a stat o lună de zile, deci a fost o pedeapsă destul de dură, deci armată. Cum a fost acest parcurs până la Jocurile Olimpice? Până la Jocurile, adică tot am urcat treaptă cu treaptă. Am spus, în 86 am câștigat acea regată. În toamna anului 86, când a fost un insucces al canotajului masculin la campionatele mondiale, s-a schimbat și antrenorul și toate și s-a reîntinerit, a zis să reîntinerească loturile și toate seara. A venit anul 87, unde la momentul respectiv mergeam foarte bine într-o probă și niște timp la vremea respectivă erau ceva de vis. Deci nimeni nu mai realizase și totuși nu am fost trimiși la campionatul mondial, că ni s-a spus că suntem prea tineri, la 20 de ani nu aveam experiență pentru o competiție atât de majoră. Deci suntem tineri și nimeni, România nu a avut curajul, cei care conduceau destinele federației, ale sportului la momentul respectiv, probabil că n-au avut încredere, fiind tineri, și au zis, nu, trebuie să-i trimitem tot pe aia care mai avea o experiență în spate. Și ca dovadă, după 2 săptămâni au fost Jocurile Balcanice, bulgarii fiind campioni mondiale. Am câștigat și ei au câștigat și au depășit timpul cu care au câștigat și ne-au și spus că ce bine că n-ați fost voi la campionatele mondiale, pentru că altfel noi n-am mai fi câștigat. A venit o perioadă neagră, pot să spun, în viața mea, unde am fost testat pozitiv cu hepatită tip B. A fost luată nu știu de unde, cred că dintr-o injecție ceva de pe la stomatologie, nu știu cum, dar atunci nu se... Și a trebuit să stau un an de zile, am stat pe tușă. Chiar am vrut să renunț atunci la ideea de a mai face sport de performanță, pentru că după o hepatită și astea, puțini care au mai revenit și... Și aici iarăși pot să spun că totuși soarta a decis și am avut un antrenor la Dinamo care a spus, nu băiatule, tu vii cu aceea, o iei ușurel, Popa, Dumitru, vii o iei ușurel, și vom vedea pe parcurs ce se întâmplă. A venit anul 90, unde am participat și la campionatele mondiale și am făcut locul 4 într-o probă de 2 fără. Anul 91, care la fel, dar deja, adică eram printre cei mai buni oameni. Și a venit anul 92, în care chiar ăla a fost, știam ce vrem, știam ce vrem, aveam și mult mai multă experiență, și aveam și o altă vârstă, eram copți, cum să spune așa, pentru performanță. Ați venit în canotaj și ați venit în sportul de performanță cu dorința de a câștiga o medalie olimpică, dar plecând de la o idee pe care ați enunțat-o ceva mai devreme. Și anume aceea că v-ați dori să vedeți lumea, să călătoriți cât mai mult. În anii comunismului, pentru că ați prins și acea perioadă ca sportiv de performanță, se ieșea foarte greu din România. La Revoluție aveam 22 de ani. În momentul în care ați ieșit într-o țară occidentală, v-a bătut gândul să rămâneți? Nu. Ați avut niciodată. O ofertă? Niciodată. Oferte au fost, dar niciodată gândul acesta nu a fost, adică de a părăsi. Întotdeauna m-am simțit legat de familie, de prieteni, de frați, de neamuri pe astea. Am fost puțin mai legat de locurile natale. Cum s-a sudat acea echipă de 4+1 cu care ați câștigat aurul olimpic? Acea echipă a fost formată în urma selecției de-a lungul timpului. La început au fost, vă dați seama, că erau diferențe de generații. Mitică Popescu avea 30 de ani, eu aveam 25, Ruican avea 22,
Talapan avea 20 de ani, deci eram generații total diferite la început. Au fost divergențe de opinie de toate astea, dar până la urmă am înțeles un lucru, că suntem în aceeași barcă și trebuie să facem ca să fie totul bine. Toți ne doream. Toți am muncit foarte mult în perioada aia și la munte când am fost la pregătirea, că se făcea pregătire la Piatra Arsă. Acum nu se mai face la Piatra Arsă, nu știu de ce. Pentru că s-a alergat foarte mult prin zăpadă, alergam în zăpada la Brâu, Piatra Arsă înainte, era o cabană. Dimineața ne trezeam cu zăpadă pe noi, adică intra prin între geamuri, prin astea, apă caldă, era cu porția, intram imediat. De multe ori să topea zăpadă să facem dușuri, haine, echipamentul spălam tot așa, cu apă rece, cu... Refacerea la noi consta, aveam un bazin cu apă, un furtun cu presiune care îl plimbam unul de la altul, o saună unde aruncam apă și păcea. Iar oxigenarea, se aducea în afară tubul de oxigen, se punea masca cu oxigen din ăla de sudură, deci nu să... Și asta era refacerea noastră, în asta constă. Haideți să ne oprim puțin la acel moment al câștigării medaliei de aur. Cum a fost acea zi? Ne-am pregătit, ne-am făcut încălzirea, am discutat între noi. Mă, băieți, hai să vedem, să pregătim barca, să nu avem surprize, să nu avem. Colegul meu, Talapan, la fel. Bă, Viorele, zic, vezi, tu ți-ai... Am schimbat la... Noi avem un Adidas unde ne ținem picioarele, se numește palonier și unde, dacă n-are rost să vă arăt acolo, ei, și am spus, noi toți am schimbat, toți trei am schimbat acele șuruburi, pentru că erau prinse cu clemă de plasă și ai zis, Viorele, schimbă, nu, că ține. Ne-am dus la star, ne-am făcut încălzirea, am avut mare noroc că în prima sută de metri a sărit și s-a rupt palonierul. Deși plecasem foarte bine, plecasem de hotărâți. Arbitru de cursă nu ne-a dat voie, nu s-a amânat cursa, ne-a spus, aveți 10 minute la dispoziție să vă rezolvați problema, dacă nu, este problema voastră. Am desfăcut toți, pentru că la călcâie avem niște șireturi și cu acele șireturi am întărit acel palonier și ne-am rugat la Dumnezeu să țină, să terminăm cursa. Am plecat cu un pic de teamă. La început, că să și vede în prima 500, că noi nu am fost atât de hotărâți. De-abia de la 500, când am văzut că ține, acolo ne-am detașat de cursă și am dus-o până la finalul cursei și n-am mai cedat, deși ne-a fost foarte greu. Cei din Germania, că era echipajul Germaniei, doi dintre ei fuseseră campioni mondiali în 89-90, în dublurame, erau campioni mondiali cu un an anterior la Viena, deci adică nu erau de toate și ne-au supus unei presiune fantastice și ca și dovadă și timpul care s-a mers și distanța între noi și celelalte echipaje, dar am rezistat atacurilor lor. Ce v-ați spus înainte însă de a urca în barcă? Dialogul între noi era să ne încurajăm, să ne susținem unul pe altul. Mă, dacă tu simți că lălant nu mai poate, adică hai! Hai acum, hai că se poate, pentru că într-o cursă de canotaj în 2000 de metri sunt, cum le spuneam noi, puncte moarte. Adică îți vine la un moment dat de nu-ți mai trebuie nimic, să spui gata, să termine cu cursa asta și nu mai vreau să mai aud de acest când sport. Când știați că aveați acel punct mort sau acele puncte moarte? La ce distanță? De obicei lucrurile acestea se întâmplă după 1000 de metri. După 1000 de metri și în ultima 500 de metri. În ultimii 500 de metri. Probabil că nu mai știu care dintre noi, ne-am încurajat între noi și toate astea și am depășit acele, având și cârmaciu care probabil și el ne-a încurajat și toate astea și am trecut peste aceste momente din și rezultatul s-a văzut la final. Deci nu am cedat. Ca o superstiție, obișnuiați să concurați cu același tricou care v-a adus noroc în proba precedentă. Și ca dovadă am purtat aceleași tricouri care le-am avut de la începutul seriilor. Adică nu le-am schimbat. Considerați că vă aduceam noroc. Da. Adică am purtat aceleași tricouri. Și în proba de 2+1, tot cu aceleași tricouri. Nu le-am schimbat, nici nu le-am spălat. Spun asta acum după atâția ani, că sperând că... Asta era o superstiție a noastră.
Medalia de aur de la Jocurile Olimpice de la Barcelona din 1992 nu a fost singura medalie cucerită atunci. A urmat și bronzul, în marca de 2+1. Da, acolo, din păcate, este un mare regret și al meu, cred că și al colegului meu, Popescu, pentru că noi puteam mult mai mult. Noi ne așteptam acolo să câștigăm aur. Dar cred că aici a intervenit acea mulțumire de sine, câștigasem titlul, probabil că nu ne-a mai dat același interes, n-a mai fost aceeași dorință. Pentru că noi am terminat cursa relaxați, adică n-a fost o cursă care să zic că nu mai puteam. Ne-am trezit într-adevăr destul de târziu și ne-am apropiat foarte mult, dar dacă atacam, probabil în ultima 500, probabil că se întorcea și acolo. A fost așa o mulțumire. Ne-am văzut, au plecat italienii, noi am stat pe locul 2, am zis, lasă că e bine, că avem asigurată medalia. De-abia după ce ne-am trezit că au plecat cei din Anglia, când au trecut pe lângă noi, atunci ne-am dat seama că putem. Și când ne-am trezit într-o secundă că am intrat trei echipe. Un an mai târziu, în 1993, aveați să câștigați titlul de campion mondial și totodată să deveniți cel mai bun canotor al lumii, titlu oferit de către Federația Internațională Așa de Canotaj. Este. Aici am ajuns, probabil că n-aș fi ajuns să obțin acest titlu dacă nu aș fi fost și în proba de simplu, unde am realizat niște performanțe pentru un sportiv român în proba de simplu, că știa că în proba de simplu România nu avea la momentul respectiv un sportiv, adică să poată să țină pasul cu cei din elita mondială. De-a lungul timpului, în toată această carieră de sportiv de performanță, v-ați ținut, ca să zic așa, un jurnal de bord în care să consemnați câți kilometri, câte mii de kilometri ați parcurs pe apă? Deci în fiecare an, aici chiar și îmi pare rău că nu le-am adus, deci în fiecare an de când am intrat practic în sportul ăsta de performanță, la loturi și toate astea, mi-am notat fiecare lecție de antrenament care am avut-o. La sfârșit făceam, adică o evaluare, kilometri, cât făceam pe apă, forță, deci le-am, sunt trecute pe în niște caiete care Dacă le-am ar fi acasă. Să însumați numărul kilometrilor, la cât, care ar fi să cifra? Nu știu, cred că facem ocolul pământului de câteva ore. Ceea ce am putut să fac eu un canotaj, n-a putut să fac absolut nimeni, să merg foarte bine și în simplu, să merg foarte bine pe partea dreaptă, eram campion olimpic și să ies campion mondial pe partea stângă, deci opusurile, lucru care nu cred că a mai reușit nimeni să facă așa ceva, să meargă. Există vreo cursă de-a lungul timpului în toată această pleiadă de participări internaționale la campionatele mondiale care v-a rămas la suflet în mod special și care poate fi comparată, ca să zic așa, ca valoare cu cursa din 1992 de la Jocurile Olimpice? Nu. Aia este unică, cursa aia de la Barcelona. Spuneam în debutul dialogului nostru că am ales un cadru special pentru a realiza această discuție cu dumneavoastră și iată că suntem aici chiar lângă o barcă. O canoe. O canoe, da, adevărat. O canoe. Dar... care și el are în spate o istorie. Are o istorie, într-adevăr. Trebuie să le spunem însă telespectatorilor noștri un lucru pe care puțin îl știu, și anume că de-a lungul timpului ați concurat pe bărci închiriate. Da, și mă bucur că ați adus în discuție. Vreau să spun un lucru. Poate probabil multă lume crede că nu știu ce. Deci canotajul masculin, nu vorbim de cel feminin, a fost... cum să spun așa, un pic ruda mai săracă a canotajului. Dacă fetele aveau dezavantajați într-o oarecare măsură? Din punctul de vedere, pentru că fetele aveau prim planul întotdeauna, ele aveau prioritate și ele aveau 2-3 garnituri de bărci, noi am avut întotdeauna. Ori mai concuram pe bărcile lor de foarte multe ori și la competiții. Chiar vreau să spun că când eram în proba de simplu, la o ediție de Cupă Mondială, am concurat cu Lipă pe aceeași barcă, pe barca ei. Adică ea termina cursa, intram eu, reglam toate astea, îmi făceam locul de vâslit și concuram pe barca ei. Cam asta a fost. De multe ori am închiriat bărci de la sportivi, vorbeam cu sportive și când intram în finală, de ne dădeau bărcile lor.
Care a fost motivul pentru care, după ce v-ați retras din activitatea competițională, nu v-ați dedicat antrenoratului? Am încercat să fac și mergând și la muncă și copiii fiind atunci foarte mici și toate astea. De multe ori eu plecam dimineața, îi vedeam, îi lăsam dormit și ajungeam seara și îi găseam iarăși dormind. Și am zis, nu se poate în ritmul ăsta, vreau să mă ocup copiii mei când vor fi mari, să nu-mi reproșeze vreodată, păi tu ce faci? Tu ai vreun rol în creșterea, în educația, tu ai fost plecat tot timpul. V-aș ruga să ne spuneți și ce face astăzi Nicolae Țeaga. Nicolae Țeaga lucrează astăzi la Serviciul de Pașapoarte București, ofițer, nu și-a dorit niciodată să aibă o funcție de conducere, să fie. Să îndeplinim condițiile, să ieșim la pensie și să fim sănătoși. Ce așteptări aveți de la canotorii români pentru Jocurile Olimpice de la Tokyo? Nu cunosc foarte multe, nemai fiind înăuntru, dar de câte ori m-am mai întâlnit cu cei tineri și am mai stat foarte puțin de vorbă, i-am văzut foarte hotărâți să facă treabă. Își doresc și ăsta e un lucru foarte bun, că își doresc. Își doresc să obțină și ei performanțe, lucru care ani de zile a lipsit la generațiile anterioare lor. Ne putem gândi la o medalie? Este de vreme să spunem, pentru că nu știm ce se va întâmpla. Speranțe sunt. Dacă ar fi să dați timpul înapoi și să aveți din nou 16 ani, ați face tot ca atunci? Da, o spun că din nou, pentru că sportul de performanță cred că contribuie foarte mult la dezvoltarea unui tânăr. Îl disciplinează, îl dezvoltă practic, adică îl pregătește pentru viață.